Aceste lucruri și altele, școală de poliție și așa mai departe, câte idei am avut, i-am explicat-o Vasile, mă duc în Cluj, renunț. Oferta era, de orice aveam ofertă să rămân. Și creez un nou model de comunitate locală care aceasta. Vreau să ne explice că pierzi alegerile. Te-ai făcut cu sociologia, apar n-ai. Păi eu când mă duc și explic la Clujen, uite câte cum și vezi că pierzi. Clujul este pregătit să-l dea afară pe funar, dar nu e pregătit să dea accept. Până la urmă am avut dreptate sociologică. Am avut un program extraordinar. Boc n-a avut niciun program. Singurul program s-a urcat într-o basculă și a aruncat câteva lopezi de nisip, dacă vă aduceți aminte. Și a câștigat. Dincolo de acest lucru, cum? Cu care s-au dat după ce a ajuns prim-ministru, că ăla e alt nivel. Sigur, eu eram și atunci și acum pregătit să gestionez și un succes și un insucces. Deci nu am foarte mari probleme de a gestiona astfel de lucruri. După aia am încercat o bătălie de modernizare a social-democrației românești.